intră în relații intime, care sunt doar pentru cadrul familiei, plănuite de Dumnezeu, și trăiesc în relație bărbat-femeie, fată-băiat, înainte de a se căsători, înainte de a fi înscriși, înainte de a fi cununați, de a fi binecuvântați în biserică, cu toată responsabilitatea și așa cum a plănuit Dumnezeu. Asta înseamnă păcatul curviei. Păcatul prea curviei, vom vedea, eu înainte, dar vom vedea, spune, dacă o femeie se mărită pe când îi trăiește bărbatul, se va numi prea curvă. Am citit asta și în capitolul la Romani, a fost tot asta scris. Deci să ținem minte că este oricare diferență între este. Așa ceva și acela e păcat, e vinovat și acela rășelea. Dumnezeu este scris, va judeca pe curvar și prea curvar.